Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Am niște tomate aici în mână la mine. Eu am mai pus, după cum vedeți aici în spate, dar pe acestea le-am păstrat special pentru dumneavoastră să le plantăm împreună, pentru că astăzi doresc să vorbesc cu dumneavoastră despre o tehnică specială de plantare a tomatelor, și anume plantarea tomatelor cu cot. Probabil că unii ați mai auzit despre asta, sau plantarea tomatelor culcat, sau de fapt de drept pur și simplu metoda Maslov, pentru că există posibilitatea ca mulți dintre dumneavoastră să o fi auzit de ea. Vreau să vorbesc și eu puțin despre această metodă, pentru că nu este metoda mea, este metoda unui agronom rus, pentru că el de fapt de drept a inventat două metode: metoda plantării tomatelor culcat la un unghi de 45 de grade și totodată metoda de marcotare a copililor acestor tomate. Dar despre acea metodă probabil că vom vorbi într-un alt videoclip atunci când tomatele se vor dezvolta. Dar mai întâi de toate, haideți să vedem cum se procedează, pur și simplu, să plantăm aceste răsaduri, și după aceea, la finalul videoclipului, vom discuta care ar fi beneficiile și despre ce este vorba și ce anume implică această metodă. Ei, dragilor, acum ce mai avem de făcut este să pregătim răsadul, fie că dumneavoastră l-aveți cumpărat, fie că l-aveți de undeva, fie că l-aveți pur și simplu din grădina dumneavoastră. Trebuie pregătit. Cum facem acest lucru? Haideți să vă arăt eu imediat. Extrageți pur și simplu un răsad și cu ajutorul unei foarfeci sau a mâinii, dar cu condiția ca acestea să fie eliberate de patogene, adică să fiți curat, să fiți steril, veți îndepărta toate aceste frunze până în partea de sus, unde veți lăsa doar acest vârf, exact cum voi proceda și eu aici. Pentru că în cultura tomatelor frunzele nu trebuie să atingă niciodată pământul și este valabil chiar și în această metodă. După aceea lăsăm răsadul deoparte și vom săpa un șanț. Vom avea grijă ca șanțul să fie orientat de la nord la sud. În cazul de față, la mine, soarele meu face o traiectorie pe bolta cerească perpendiculară pe această filmare, pentru că vă puteți lua după soare întotdeauna. Ei bine, aici este sudul, aici este nordul, eu voi face un șanț exact cum îl vedeți dumneavoastră. Haideți să facem și acest lucru. Acum, pământul nu este foarte bine mărunțit, dar este o metodă demonstrativă, așa că nu voi pune foarte mult pres pe brazdele acestea respective. Și cam acesta este șanțul, îndreptat de la nord la sud. De ce acest lucru? Și imediat vă voi spune. Metoda lui Maslov spune că rădăcinile vor fi plantate îndreptate către sud, iar vârful plantei va fi către nord. De ce? Pentru că aceasta, căutând lumină, se va îndrepta. Haideți să o plantăm și după aceea vă voi arăta și cam cum ar trebui să fie această tehnică. Plantarea se va face într-un unghi de 45 de grade. Adică dacă acesta este un unghi de 90 de grade, ea fiind perpendicular pe sol, pur și simplu la jumătatea distanței de aici până la sol avem un unghi de 45 de grade. Iar planta va fi plantată exact cum se vede aici. Aceasta este o metodă folosită pe scară largă în Rusia. Bine, de acolo spune că a fost și patentată, dacă s-ar putea spune așa, dar eu știu că bătrânii noștri își făceau singur răsadurile, stăteau prin beci, ele credeau foarte lungi și neputând fi susținute de pământ, pur și simplu le îngropau, le plantau pe laterală. Deci nu pot spune exact, dar probabil că acel agronom rus, patentând-o, a rămas patentul al lui. Cam așa se vede planta. Ce mai fac ei? Mai pun o bucată de pământ undeva în această zonă, tocmai pentru ca frunzele să nu atingă solul. Iar ea, căutând de la nord spre sud lumină, va crește și se va îndrepta. În schimb, partea din pământ va rămâne undeva pe 45 de grade. Dar haideți să vedem despre ce este vorba și care sunt implicațiile acestei tehnici. După cum vedeți aici, la mine în grădină, eu nu le-am plantat în acest fel, o să plantez doar vreo 10, pentru că eu în grădină am micoriză. Haideți să vă arăt și dovada, deși nu știu dacă știți acest lucru. Uitați, acest trifoi de aici, pe care îl vedeți în grădina mea, este dovada că grădina mea
are micoriză și tocmai de aceea eu n-am fost nevoit să folosesc această tehnică, dar vom vorbi și despre micoriză într-un alt videoclip viitor. Dar până atunci, haideți să vedem ce implică această metodă. Ei, dragilor, curioasă această metodă, nu? Ei bine, ce implică ea? Așa cum ați văzut, prin plantare, o mare parte din tulpina tomatei va fi îngropată în pământ, ceea ce va duce la o dezvoltare a rădăcinilor pe toată suprafața tulpinii. Adică, pur și simplu, din partea de la rădăcina centrală, principală, ea va dezvolta rădăcină până în partea superioară unde este îngropată. Iar de aici ea se va dezvolta normal ca o plantă normală. Ce înseamnă acest lucru? Păi după cum știm, atât plantele cât și pomii, cât și noi, organismele vii, cei care suntem hrăniți foarte bine, ne vom dezvolta foarte bine și vom fi foarte sănătoși. Ea teoretic mai are încă, nu știu, 1, 2, 3, 4 seturi de rădăcini, precum este cea principală. Și automat puterea ei va fi mai mare atât de stabilizare perpendicular pe sol, cât și de hrănire. Automat că rădăcinile, având funcția de hrănire a plantei și de susținere a ei totodată, asta va și face, o va susține foarte bine și o va hrăni foarte bine. Și cam acest lucru implică metoda Maslov. O forțare a înrădăcinării tomatelor pe o suprafață mai mare a tulpinii. Bine, teoretic o putem îngropa perpendicular în sol până în această zonă și ea la fel va dezvolta rădăcini, decât că există posibilitatea ca stratul dumneavoastră de humus să nu fie atât de mare și rădăcina principală să moară și ea să încerce să hrănească doar din rădăcinile superioare și atunci nu va fi bine. Așa că cea mai bună metodă este aceasta sau pur și simplu culcat. Aveți mare grijă ca frunzele, în niciun caz, nici în această metodă, dar nici în metodele tradiționale să nu atingă pământul, pentru că acest lucru va dăuna plantei automat. Cam aceasta este metoda, eu o știu de ceva timp, o știu de la mama mea. Ei neavând micoriză atunci, nefiind foarte specializați în treburile acestea cu grădinăritul bio și așa mai departe, le mai plantau în felul acesta. Cunosc oameni, cunosc bătrâni care folosesc aceste tehnici chiar de, nu știu să zic, 15-20 de ani mi-a plantat. Eu nu spun să faceți acest lucru, spun doar 5, 6, 7 fire, uitați cum o să fac și eu de plăcere, o să le puteți planta undeva în grădina noastră și observați rezultatele, pentru că de fapt și de drept în grădinăritul bio și în folosirea tuturor tehnicilor acestea alternative care apar de la diferite, de la terțe persoane care apar poate pe sticlă, cum sunt eu cu dumneavoastră, sau poate au zis de la o cunoștință și așa mai departe, acestea trebuie testate. Nu trebuie să mă luați pe mine drept de cuvânt. Ce spun eu este sfânt. Dumneavoastră testați și vedeți dacă dă randament. Iar dacă dă randament, dumneavoastră mai departe veți ști ce să faceți, să folosiți sau să nu folosiți această tehnică. Ei bine, cu această tomată am dat startul unor videoclipuri pe care le voi face și despre grădinărit, pentru că acum am plantat și eu în grădină, chiar am mai pus niște tomate săptămâna trecută și la mine a dat o brumă și le-a afectat o parte din ele, pentru că îmi voi pregăti aici pe suprafața care mi-a rămas în urma acelei retrocedări tot ce pot, o să trec și la o cultură verticală, mai am câteva grădini, o să mă descurc, nu este o problemă. Vom face câteva videoclipuri despre întărirea plantelor, despre diferite soluții bio pe care le putem folosi în grădine, altele decât pe cele pe care vi le-am prezentat anul trecut. Dragilor, lunga, cum să spune, vorba lungă, sărăcia omului, că așa mi-a mai atras atenția unii dintre dumneavoastră pe diferite materiale. Vorbesc prea mult, dar fără să explicăm, fără să dau cât mai multe detalii, nu se poate, pentru că după aceea mă veți întreba în secțiunea comentarii, iar acolo nu pot să vă detaliez exact cum aș face aici. Dragilor, până la următorul videoclip vă doresc toate cele bune și 5, 6, 10 răsaduri în grădina noastră. Încercați această metodă și veți vedea că vă dau un randament extraordinar. O zi bună vă doresc!